qui sont offerts par Essence pour les années qui viennent. Compania s-a gândit și după pandemie s-au gândit la metode care să facă ca să crească compania, pentru că a fost mult mai greu, prețurile au crescut și totul s-a scumpit. Après la présentation, si des gens ont des questions et veulent nous les poser ou nous rencontrer, on restera quelques temps et vous pouvez venir nous voir et à ce moment-là on répondra volontiers. După conferință, după ce o să se termine tot, dacă aveți întrebări, o să fie pe loc și dacă aveți întrebări, puteți să vă duceți să le puneți, vă răspunde cu mare plăcere. Qui va venir au kick-off? Vous avez vos billets pour le kick-off? Ok, on se retrouvera volontiers au kick-off. On va démarrer la présentation. Je voulais aujourd'hui vous expliquer pourquoi moi j'étais avec Essence et vous permettre de vous prendre votre décision, soit de nous rejoindre, soit de grandir avec Essence. O să vă explice de ce el a ales Essence și cum să creșteți în Essence. Alors, comme je vous ai dit, cette compagnie a été créée en 2011 Cum v-a spus, compania asta a fost creată în 2011. par le monsieur qui est en photo, Michael Kova. Compania a fost creată de domnul ăsta. Quand on m'a parlé, moi, d'Essence en 2011, je me suis dit, une société tchèque qui va démarrer, ça ne sera pas un de nos concurrents. Pour l'histoire, moi, je suis rentré dans ce métier en 2005 comme distributeur. Et en 2011, j'étais directeur d'une grosse compagnie. El a intrat în 2005 în compania asta și în 2011 era deja în companie. Et on s'est rencontrés tous les deux la première fois en 2016. On va voir pourquoi, quand j'y suis allé, j'ai pas pu dire non. Și s-a întâlnit cu acest domn în 2016. Și o să vă spun de ce n-a putut să refuzez. Okay. Quand moi j'ai connu Essence en 2016, on avait 100 000 produits qui étaient livrés. Când a cunoscut Essence în 2016, au fost 100.000 de comenzi livrate. Aujourd'hui, c'est plus d'1 million de paquets qui partent chaque année. Astăzi, la momentul recent, mai mult de 1000 de pachete care se duc recent. Milion. Qui connaît notre métier, la vente en réseau? Cine cunoaște Essence? Ah, le métier. Cine cunoaște lucru de Essence? Ok. Ça sera plus simple. Ok, on y va. Ça, c'est quand il m'a fait signer. Asta e când a semnat documentele. Avant de venir chez Essence, je voulais pas y aller. Et j'ai pas pu dire non. Înainte să cunoască Essence, n-am vrut să se ducă, dar n-am putut să refuzez. Et juste, on revient à l'image d'avant. Je vais vous dire, la première chose qui m'a fait dire oui à Essence, c'est la vision de l'entreprise. Primul lucru care a făcut să zică da a fost viziunea companiei. Beaucoup de sociétés dans le marketing de réseau vous disent on va permettre aux gens d'avoir une meilleure vie, de grandir leur rémunération, de réussir. Multe companii înainte vă spun că o să permită la oameni să reușească să aibă mult succes în afacerea asta. Et ces sociétés-là, elles disent ça pour parrainer, mais c'est pas vrai. Les sociétés, elles disent ça pour parrainer, pour que les gens rentrent, mais c'est pas vrai. Societățile zic asta ca să atragă lumea, dar nu este adevărat. Quand j'ai parlé avec ce monsieur, Când am vorbit cu domnul ăsta, il connaissait exactement ce qu'il voulait faire. știe foarte bine ce vrea să facă. Comme moi, il avait vendu les produits. Ca și domnul știa să vândă produsele. Comme moi, il avait créé des réseaux. Ca și domnul știa să creeze rețele de socializare. Et il avait une vision claire. Și avea o vedere clară pe ce este. Et c'est la première raison qui a fait qu'aujourd'hui je suis devant vous. Și primul lucru de ce el astăzi este în fața dumneavoastră. On va, avant de parler d'Essence, vous expliquer pourquoi c'était important. Înainte să vorbim de Essence, să vă spun de ce era important.
Là, vous avez Hélène. J'ai voulu mettre des photos un peu plus fun. Aici aveți Elen, a vrut să pună niște fotografii mai atrăgătoare. Okay. Le monsieur qui est là en photo tout en bas, Domnul care e aici, jos, c'était mon directeur avant Essence. era directorul înainte de Essence. Et aujourd'hui, c'est le responsable des formations pour Essence. Și astăzi este formatorul pentru Essence. On a bouclé la boucle. Au întors-o, cum se zice. Et lui aussi, il ne voulait pas venir avant de rencontrer Essence. Și el tot nu vroia să vină în Essence înainte să cunoască Essence. Et il a entendu la vision. Și a auzit privirea spre Essence. Notre métier, Munca noastră c'est en France 4,35 milliards d'euros de chiffre d'affaires par an. 4,35 de mii de euro de an. Uniquement en France. Doar în Franța. Et 700 000 personnes qui vivent de la vente à domicile et de la vente à domicile par réseau. 7.000 mai mult de 7.000 de persoane care stau acasă și vând doar de acasă. En Europe, În Europa, 12 millions de personnes vivent de cette profession. 12 milioane de persoane trăiesc cu această oportunitate. 34,7 milliards d'euros de chiffre d'affaires. 34,7 miliarde de cifre de afaceri. Dans le monde, Din lume, 114,9 millions vivent du marketing de réseau et de la vente à domicile. 114,9 milioane de oameni trăiesc acasă și trăiesc cu banii de pe această afacere. Pour 172 milliards de dollars. Pentru 172,8 miliarde de dolari. Vous savez comment s'est créé ce métier? Știți cum s-a creat acest lucru? Aux États-Unis? În Statele Unite. Les sociétés, elles vendaient avant l'électroménager aux hommes. Et les hommes les ramenaient à la maison. Societățile vindeau la oameni și oamenii îi aduceau acasă. Et un jour, Și într-o zi, ils se sont rendus compte și-au dat seama que c'est les femmes qui prenaient la décision d'achat. că femeile luau deciziile ca să cumpere asta. Et une compagnie Și compania s'est dit, și-a spus, au lieu d'avoir des professionnels qui vont vendre mes produits, în loc să avem profesionali care să vândă produsele, je vais les faire essayer à la consommatrice, à la dame. o să încearcă să le facă pentru doamne, într-un lucru, ca să cumpere. La consumatori.